Asta. E bună. E destul de strictă și spune că toți copiii mei au terminat facultatea la stat. E bună. Dar nu spune că aș bea un pahar de vin dacă e oferit de cine trebuie. Uite, asta spune că sunt dispusă să-i acord unui bărbat adevărat o șansă. Dar nu spune că îmi plac filmele europene, mai ales cele rusești. Hai mă, mamă, e o reuniune de clasă. Și finlandeze. Nu, asta zice că scultă, dar nu și că îmi plac seriile liniștite în doi, când îți lași capul pe umărul meu. Asta zice mai curând că îmi place să-ți fac masaj la picioare. Asta e. Spune tot ce trebuie să spună. Dar nu merge cu ghetuțe. Unii oameni știu exact ce vor. Pentru toți ceilalți care apreciază și un dram de neprevăzut, am pus la un loc 350 de minute valabile în orice rețele naționale fixe, mobile sau rețele internaționale, să poată suna oriunde, indiferent ce s-o întâmpla. 350 de SMS-uri valabile în orice rețea mobilă națională și 100 MB trafic lunar inclus. Totul la 5,89 euro credit lunar.